Tema 38. Devenind un creștin de primă clasă, dintr-o călătorie cu scop. Marea trimitere este trimiterea ta. Tu trebuie să faci o alegere. Tu vei fi un creștin de primă clasă sau un creștin de clasa lumii. Creștinul de clasa lumii, creștinul lumesc, se uită la Dumnezeu pentru împlinirea lui personală. Ei sunt salvați, dar egoiști. Lor le place să fie prezenți la concerte, seminarii bogate, dar nu îi vei găsi la conferințe misionare pentru că nu îi interesează. Rugăciunile lor se concentrează la nevoile lor, binecuvântările și fericirea lor. Este credință, mie mai întâi. Cum poate Dumnezeu să facă viața mea mai confortabilă? Ei vor să-L folosească pe Dumnezeu pentru scopurile lor în loc să fie folosiți pentru scopurile Lui. În contract, creștinii de primă clasă știu că sunt salvați să slujească și făcuți pentru misiune. Ei sunt aprinși să primească o însărcinare personală și exaltați la privilegiul de a fi folosiți de Dumnezeu. Creștinii de primă clasă sunt oameni plini de viață de pe planetă. Bucuria lor, încrederea și entuziasmul lor sunt contagioase pentru că ei știu că produc schimbare în lume. Ei se scoală în fiecare dimineață, așteptând ca Dumnezeu să le lucreze prin ei pe căi proaspete. Ce fel de creștin vrei tu să fii? Dumnezeu te invită să participi la cauza din istoria cea mai mare, largă, diversă și importantă, împărăția sa. Istoria este povestea lui. El își construiește familia pentru veșnicie. Nimic nu e mai important și nimic nu va ține mai mult. Noi găsim că misiunea globală a lui Dumnezeu va fi realizată. Într-o zi, marea trimitere va fi marea realizare. Implicându-te ca și creștin de primă clasă, poate ți se va permite și ție, în avans, experiențe cerești la un nivel mai mic, bineînțeles. Când Domnul Iisus le-a spus urmașilor, duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Acel grup de oameni săraci, ucenici din Orientul Mijlociu, au fost supraaglomerați. Unde ar putea ei merge pe jos, ori călare pe animale încete? Aceasta au avut ei ca și mijloace de transport și nu erau vapoare să traverseze oceanele. Erau deci bariere fizice care îi împiedicau să meargă în lumea toată. Astăzi avem avioane, vapoare, trenuri, autobuze și automobile și totuși pământul este mic, care parcă se micește tot mai mult zilnic. Tu poți zbura peste ocean în ore și să te întorci a doua zi dacă trebuie. Astăzi, oportunitățile sunt literal nelimitate. Pentru un creștin, ca, în mod normal, în fiecare zi să fie implicat în misiuni internaționale de scurtă durată. Fiecare colț de lume este disponibil pentru tine, întreabă numai o agenție de turism. Nu avem scuze să nu răspundem Evangheliei. Vestea bună, astăzi cu internetul pământul a devenit mai mic. Adițional telefonului și faxului, orice credincios cu acces la internet poate personal comunica cu oamenii, practic în orice țară din lume. Toată lumea este la îndemâna noastră. Chiar și satele îndepărtate au acces la e-mail, așa că tu poți purta o conversație evanghelistică, electronic, cu oameni din partea cealaltă a lumii, fără să-ți părăsești casa. Nu a fost niciodată în istorie mai ușor ca acum să-ți împlinești misiunea ta de a merge în toată lumea. Marile bariere nu sunt distanțele, costul ori transportul. Singura barieră este felul cum gândim. Să fii un creștin de primă clasă, tu trebuie să faci ceva schimbări în mintea ta. Perspectivele tale și atitudinile tale trebuie schimbate. Cum să gândești ca un creștin de primă clasă? Schimbă direcția gândirii dinspre interiorul tău spre altceva. Scriptura spune, fraților, nu fiți copii la minte, ci la răutate fiți prunci, iar la minte fiți oameni mari. Acesta e primul pas spre a deveni creștin de primă clasă. Copiii se gândesc numai la ei înșiși, crescând mari, se gândesc și la alții.
Dumnezeu ne poruncește fiecare din voi să se uite nu la foloasele lui, ci la foloasele altora. Desigur că este o schimbare mentală dificilă, pentru că, în mod normal, absorbim totul și aproape toate reclamele ne încurajează să ne gândim la noi înșine. Singura cale prin care noi putem realiza această schimbare paradigmatică este printr-o dependență de Dumnezeu din ce în ce mai mult. Din fericire, El nu ne va lăsa să ne luptăm singuri, căci noi n-am primit Duhul Luminii, ci Duhul care vine de la Dumnezeu ca să putem cunoaște lucrările pe care ni le-a dat Dumnezeu prin Harul Său. Începe prin a-L întreba pe Duhul Sfânt ca să ajute nevoii tale spirituale oricând vorbești cu un necredincios. Prin practică, tu poți dezvolta un obicei al rugăciunii tăcute, rugăciunea respirației pentru cei pe care i-ai în vedere. Spune: Tată, ajută-mă să înțeleg ce îl ține pe această persoană din a nu te cunoaște pe tine. Scopul tău este să realizezi unde se află alții în plimbările lor spirituale și de acolo să-i aduci cu o treaptă mai aproape. În a-L cunoaște pe Hristos, tu poți învăța să faci aceasta adoptând felul de gândire al lui Pavel. Schimbă gândirea locală în gândire globală. Dumnezeu este un Dumnezeu global. El întotdeauna a purtat grija întregii lumi. Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. De la început, El și-a dorit membrii familiei din toate națiunile pe care le-a creat. Marea majoritate a lumii deja gândește global. Mediile largi de informare și companiile de afaceri conglomerate sunt toate multinaționale. Viețile noastre sunt din ce în ce mai mult întrepătrunse cu altele din alte națiuni, așa că noi împărtășim moda, distracția, muzica, sportul și chiar feluri rapide de mâncare. Probabil că în cele mai multe haine pe care tu le îmbraci și ceea ce ai mâncat astăzi sunt produse în altă țară. Ești conectat mai mult decât îți dai seama. E fantastic să trăim zilele acestea. Astăzi sunt creștini pe pământ mai mulți ca niciodată. Prin calea spre o gândire globală este să te rogi specific pentru anumite țări. Creștini de primă clasă se roagă pentru toată lumea. Ia un glob ori o hartă și roagă-te pentru națiuni pe nume. Scriptura spune: cere și îți voi da neamurile de moștenire și marginile pământului în stăpânire. Rugăciunea este instrumentul cel mai important pentru misiunea ta în lume. Oamenii poate refuză dragostea ta, ori ignoră mesajul tău, dar ei sunt fără apărare la atacul rugăciunii noastre. Ca și o armă intercontinentală, tu poți ținti o rugăciune la inima unei persoane care este la 10 metri sau 10.000 de kilometri departare. Pentru ce să te rogi? Scriptura ne spune să ne rugăm pentru oportunitate, să mărturisim pentru curaj, să vorbim pentru cei ce vor crede, pentru răspândirea cu repeziciune a Evangheliei și pentru mai mulți lucrători. De asemenea, trebuie să te rogi pentru misionari și oricine este implicat în recolta globală. Dacă vrei sugestii pentru rugăciuni inteligente, ai multe cărți la sfârșitul acestei teme. O altă cale de a dezvolta o gândire globală este să citești și să te uiți la știri. Ochii mari trimiteri. Oriunde este o schimbare sau un conflict, tu poți fi sigur că Dumnezeu va folosi acea ocazie să aducă oameni la El. Oamenii sunt mult mai receptivi la Dumnezeu când sunt sub tensiune sau în faze de tranziție, pentru că rata schimbărilor este în creștere rapidă în lumea noastră. Mulți oameni sunt deschiși acum să audă vestea bună, mai mult ca niciodată. Cea mai bună cale să te schimbi la o gândire globală este să te ridici și să te duci într-un proiect de misiune de scurtă durată în altă țară. Acesta e simplu și nu poate fi înlocuit cu nimic, o experiență reală în altă cultură. Oprește-te să studiezi și să discuți prea mult despre misiunea aceasta, ci fă-o. Te provoc să plonjezi în adânc. În Faptele Apostolilor, Domnul Iisus le-a dat ucenicilor paternul pentru implicare. Notează că trimiterea noastră este
simultană, nu secvențială, în timp ce nu fiecare are dar de misionar, fiecare creștin este chemat să fie într-o misiune din toate cele 4 grupe, într-o anumită măsură. Ești tu un creștin în conformitate cu faptele? Stabilește-ți un cel de a participa la un proiect de misiune la fiecare din cele 4 direcții. Te îndemn să faci ceva economii și să faci orice ce poți ca să participi la un proiect de misiune de scurtă durată, undeva în lume, cât e posibil mai repede. Agenții de misiune cea mai apropiată te va ajuta să găsești detalii. Dacă îți lărgești inima, extindeți viziunea, dezvoltă-ți credința, adâncește-ți compasiunea și te vei umple cu un fel de bucurie pe care nu ai mai experimentat-o niciodată. Ar putea fi o întorsătură în viața ta. Schimbă-ți gândirea de la aici și acum la gândirea veșnică. Să folosești cel mai bine timpul pe pământ, tu trebuie să menții o perspectivă eternă. Aceasta te va feri de la a da importanță lucrurilor minore și te va ajuta să faci distinție între ce este urgent și ce este fundament. Așa de mult noi risipim energia noastră în ceva care nu merită nici măcar acum, dar apoi în veșnicie. Nu-ți da viața pe lucruri temporare. Ce permis să stea în calea misiunii tale? Ce te împiedică să fii creștin de primă clasă? Domnul Iisus ne-a spus, strângeți-vă comori în cer. Cum putem asta? În unul din cele mai neînsemnate mărturisiri? Făceți-vă prieteni cu ajutorul bogățiilor nedrepte, pentru că atunci când veți muri să vă primească în corturile veșnice. Iisus nu a zis să cumperi prieteni cu bani, ce a vrut să spună este că tu să folosești banii pe care ți-a dat Dumnezeu ca să aduci oameni la Hristos. Ei vor fi astfel prieteni pentru eternitate, care îți vor zice un bun venit când vei ajunge în cer. Este cea mai bună investiție financiară ce ai făcut-o vreodată. Poate ai auzit expresia, nu poți lua asta cu tine, dar Scriptura spune că tu o poți trimite înainte investind în oameni care se duc acolo. Îndeamnă-i să facă bine, să fie bogați în fapte bune, să fie darnici, gata să împartă împreună cu alții și să strângă pentru vremea viitoare drept comoară o bună temelie pentru că să apuce adevărata viață. Schimbă-ți gândirea de a te scuza la gândirea unor căi creative de a-ți împlini trimiterea. Dacă într-adevăr vrei, totdeauna sunt căi posibile și sunt organizații care te pot ajuta. Iată câteva scuze frecvente. Nu cunosc limbi străine. Asta poate un avantaj că în multe țări se găsește oameni care să dorească să învețe limba ce o știi. Nu am nimic ce să ofer, dar tu ai. Fiecare abilitate și experiență în al tău tipar poate fi folosit undeva. Sunt prea bătrân ori prea tânăr. Multe agenții misionare au proiecte de scurtă durată pentru vârsta ta. Indiferent cum a fost, Sara a pretins că a fost prea bătrână să fie folosită de Dumnezeu și Ieremia a pretins că a fost prea tânăr. Dar Dumnezeu a respins scuzele lor. Poate tu ai crezut că ai nevoie de o chemare specială din partea lui Dumnezeu și trebuie să aștepți simțiri ori experiențe supranaturale, dar Dumnezeu ți-a comunicat în mod repetat chemarea lui. Noi toți suntem chemați să împlinim 5 scopuri ale lui Dumnezeu pentru viețile noastre. Să ne închinăm, să avem părtășie, să ajungem ca și Hristos, să slujim și să fim în misiune cu Dumnezeu în lume. Dumnezeu nu vrea să folosească numai pe unii din oamenii săi, El vrea să-i folosească pe toți oamenii săi. Noi suntem chemați să fim în misiune pentru Dumnezeu. El vrea ca întreaga lui biserică să ia întreaga Evanghelie, să o ducă la întreaga lume. Mulți creștini au pierdut planul lui Dumnezeu pentru viețile lor, pentru că ei niciodată nu l-au întrebat pe Dumnezeu dacă El vrea ca ei să slujească ca misionari undeva. Orice ar fi, frică ori ignoranță, ei automat au închis mintea lor la posibilitatea de a sluji ca și misionar local, într-o localitate cu alte obiceiuri. Dacă ești tentat să zici nu, s-ar cuveni să verifici alte căi diferite și posibilități care sunt valabile în acest timp și vei avea surprize. Și s-ar cuveni să te rogi în mod serios și să-L întrebi pe Dumnezeu ce vrea de la tine în viitorul apropiat. Astăzi, când atâtea uși sunt deschise larg, că niciodată sau
Totuși, mii de misionari neștiuți, în locuri necunoscute, în nevoi disperate, la puncte critice în istorie, care au nevoie de ajutor. Dacă vrei să fii ca și Isus, tu trebuie să ai o inimă pentru întreaga lume. Tu nu poți fi satisfăcut numai cu familia ta și prietenii tăi venind la Hristos. Sunt peste 6 miliarde de oameni pe pământ și Dumnezeu vrea ca toți copiii Lui să fie găsiți. Iisus a spus, oricine va vrea să-și scape viața, o va pierde, dar oricine își va pierde viața din pricina mea și din pricina Evangheliei o va mântui. Marea trimitere este trimiterea ta și făcându-ți partea este secretul trăirii unei vieți cu semnificație. Punct de luat în considerare. Marea trimitere este trimiterea mea. Un verset de memorat, Dumnezeu să aibă milă de noi și să ne binecuvinteze, să facă să lumineze peste noi fața Lui, ca să se cunoască pe pământ calea ta și prin toate neamurile mântuirea ta. O întrebare cu implicații. Ce faze trebuie să parcurg să mă pregătesc pentru o misiune de scurtă durată anul viitor? Aceasta a fost tema 38. Mulțumesc celor ce vor vedea această temă pe canalul meu de YouTube și vă rog lăsați o inimioară sau o mânuță sau un mulțumesc pentru susținerea canalului. Mulțumesc, cu stimă, Rodica.